Templul care a fost renovat, a fost împodobit cu aur și a devenit cu adevărat o minune a lumii. Dar când a venit împlinirea vremii, Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său. În perioada aceasta a trăit Domnul Hristos. Deci Domnul Hristos s-a născut în momentul în care Irod cel Mare murea, să zicem, cam vreo jumătate de an înainte de moartea lui Irod cel Mare. Vor urma fiii săi, sub care Domnul Hristos a trăit atât în Iudeea, cât și în Galileea mai ales, unde era Irod Antipa, pe care Domnul Hristos îl numea Vulpea. L-am invitat pe domnul profesor Marius Mitrache să ne prezinte pe scurt interacțiunile pe care Iisus le-a avut cu templul. Relația lui Iisus și a părinților săi cu templul a fost foarte normală pentru iudei din acea vreme. Încă de când s-a născut Hristos, l-au adus la templu, așa cum cerea legislația iudaică, au adus jertfă pentru el, sărași fiind, au adus doar 2 porumbei. Mai târziu, când avea 12 ani, a fost de asemenea la templu. Deja primise girul din partea rabinilor că poate predica, poate prezenta Tora și poate învăța, ceea ce a și făcut, spre surprinderea celor din Ierusalim. Ceea ce este interesant că numește templul Casa Tatălui Său. Acest lucru demonstrează că el a devenit conștient de atunci de misiunea sa, pentru că niciun copil la vârsta lui nu putea pretinde despre templu că e Casa Tatălui Său. Când și-a început misiunea deja, el avea cu templul o relație deosebită, pentru că deseori învăța acolo, realiza minuni. Este cunoscută minunea vindecării de la Betesda, fiind unul dintre prizvoarele templului. De asemenea, la templu a avut un episod interesant cu femeia prisă adulter și aici și-a dovedit rolul său special și foarte frumos de legiuitor. A știut cum să discute cu evrei și a știut cum să iasă din încurcătură. În același timp, la templu a ținut și discursuri. Avem parabolele cu caracter escatologic. Avem pilda celor 2 fii, pilda nunții fiului de împărat. Lucrul acesta demonstrează că el privea la templu și din perspectivă escatologică. Un lucru foarte interesant este faptul că el și-a început și și-a sfârșit misiunea cu evenimentul curățirii templului, care era clar o prefigurare a curățirii poporului lui Dumnezeu, și faptul că misiunea sa a fost încadrată între cele 2 momente de curățire a templului arată că el și-a perceput misiunea din perspectivă escatologică. De aceea o mare parte din predica sa, din cuvântul său adresat mulțimilor, a avea încărcătură escatologică. Este într-adevăr greu de înțeles și pentru iudei din timpul lui de ce totuși el a menționat la un moment dat că evrei vor distruge templul acela, în 3 zile va fi zidit iarăși. Acest lucru demonstrează că el însuși se vedea în toate ceremoniile din templu. El crea o identitate între templu și persoana sa, mă refer la slujirea sa. Lucrul acesta a fost dovedit mai târziu de către apostoli, când au scris că toate serviciile din templu urmau să ia sfârșit la moartea lui Hristos. În primele 2 secole ale erei creștine, Ierusalimul a trecut prin transformări semnificative, de la oraș iudeu la oraș creștin cu intermezzo păgân. Și asta nu e tot. Perioada ucenicilor va fi perioada când nepoții lui Irod vor conduce provinciile acestea și chiar pentru o scurtă perioadă vor reuși să refacă regatul lui Irod, regatul cel mare al Iudeii. Tot în această perioadă vor veni și prefecții, apoi procuratorii romani, care vor începe să formeze din Iudeea o provincie romană. Aceasta este perioada de tranziție între libertate, semi-libertate și apoi provincie înglobată întru totul în cadrul Imperiului Roman. Din cauza aceasta, aripa naționalistă a ziloților a depus un
efort foarte mare pentru independență, lucru care va duce la războiul cu romanii din anii 66-70 și care va duce la marele dezastru. Distrugerea templului, cel de-al treilea templu, dacă luăm templul lui Irod, și Ierusalimul își va pierde de acum încolo importanța religioasă iudaică care a avut-o până în prezent. În această perioadă tumultoasă a primei jumătăți a secolului I era noastră, era după Hristos, au avut loc cele mai multe evenimente relatate în istoria faptelor apostolilor. Acum se formează biserica creștină în Ierusalim și acum putem vorbi de primele monumente creștine care încep să apară, începând cu Ghetseman, cu Golgota, camera de sus, casa lui Marcu, unde a avut loc Sfânta Cină, apoi Agora, unde a fost decapitat Iacob, locul unde a fost ucis cu pietre Ștefan. Iată o mulțime de locuri care vor avea în secolele următoare o foarte mare importanță în lumea creștină. Însă, trecerea aceasta de la un oraș iudeu cu o valoare extraordinar de mare la un oraș creștin este făcută printr-un intermezzo, să-l numesc așa, păgân. Când Ierusalimul va intra întru totul în mâna romanilor și timp de 2 secole și ceva va deveni un oraș păgân în întregime. Despre acest oraș păgân și cei care l-au cucerit și l-au transformat în oraș păgân vom vorbi începând cu dinastia Flavia, care sunt cei ce au cucerit Ierusalimul, Vespasian în primul rând, apoi Titus, iar ultimul dintre ei va fi Hadrian, Traian și Hadrian, care vor definitiva procesul de cucerire și transformare al orașului Ierusalim. Să fie oare vreo legătură între răstignirea Mântuitorului și declinul Ierusalimului? Vă invit să ascultăm ce ne spune Biblia despre ultimul apel al lui Isus pentru Ierusalim. Începutul decăderii Ierusalimului a avut loc, aș spune eu, datorită refuzului orașului de a-L accepta pe Domnul Hristos. Domnul Hristos a plâns pentru acest oraș. A plâns pentru că, spune așa, Ierusalime, Ierusalime, care ucis pe proroci și omor cu pietre pe cei trimiși la tine, de câte ori am dorit să strâng pe copiii tăi, cum îți strânge găina puii sub aripi și n-ați vrut. Iată, li se lasă casa pustie. Acesta a fost, să spunem, ultimul apel al Domnului Hristos pentru Ierusalim. Iar peste câteva zile, Ierusalimul, ca o singură voce, au strigat: nu-L vrem pe Iisus, ci-L vrem pe Baraba. Iar au strigat: Iisus să fie răstignit. Am convingerea că nenorocirile care s-au abătut peste acest oraș în epoca creștină, din momentul acela și până astăzi, pe 2000 de ani, sunt rezultatul acestei alegeri. Predica de pe Muntele Fericirilor a avut ecou în conștiința națională a evreilor pentru ceva vreme. Curând însă, aceste ecouri aveau să fie uitate. Pentru o scurtă perioadă, aproximativ o decadă, anii 30-40, populația iudaică și galileană, populația evreiască din teritoriu, a mai păstrat ceva din influența învățăturilor Domnului Hristos, care erau învățături pacifiste. Dacă cineva te-a lovit pe obrazul drept, întoarce și cel stâng. Și sunt cel puțin 2 momente foarte importante, momente de mare tensiune între evrei și iudei și romani, unde iudeii au ales varianta non-violenței.
A spus, noi nu ne luptăm cu voi, noi avem doar un principiu, nu acceptăm idoli, nu acceptăm icoane, nu acceptăm chipuri pe teritoriul nostru, ne vom culca la pământ și dacă vreți să veniți cu un idol la Ierusalim, veți veni doar trecând peste trupurile noastre. Și au câștigat, fără lupte, fără vărsări de sânge, și au câștigat drepturile. Mi-am pus întrebarea, de unde această atitudine pacifistă în decada anilor 30? De unde? Numai de la învățătura lui Iisus, care le-a spus în memorabila predică de pe Muntele Fericirilor, întoarceți obrazul. Lucrul acesta s-a pierdut repede. Pentru că în decada anilor 60, în primii ani ai 60-70, iudeii să devină atât de violenți, atât de cruzi, atât de duri, își purtau sabia sub haină și oricine nu era de acord cu ei, deci nu că era împotrivă, nu era de acord cu ei, era înțepat pe la spate și era ucis într-un mod mișelește, nici măcar nu aveau curajul să spună că acesta este ucis, ci așa o ucidere tacită, ascunsă. Aceștia erau ziloții. Și ziloții vor prelua prin forță, prin intimidare, prin fel de manevre, vor prelua conducerea Ierusalimului prin două grupuri de 5-6 mii de luptători, care niciodată nu au fost uniți măcar între ei, nici măcar aceștia nu au fost uniți între ei, și aceștia vor conduce lupta împotriva romanilor, care se va termina în anii 70 prin distrugerea templului. Pentru Ierusalim, timpul trecea grăbit, deoarece romanii deciseseră să pună piciorul în prag. Fiindcă la începutul luptei, generalul Celsius, comandantul trupelor din Siria, a fost înfrânt de evrei și s-a retras în mod rușinos, împăratul Nero a trimis un general foarte puternic, Vespasian, care în timp de 2 ani a a cucerit toate cetățile din Galileea și Iudeea. Când a ajuns la Ierusalim și trebuia să cucerească Ierusalimul, armatele l-au numit împărat și a trebuit să meargă la Roma. Și atunci Vespasian a lăsat pe fiul său, pe Tit, ca să conducă până la capăt bătălia cu evreii, iar Tit va fi cel ce va cuceri Ierusalimul în vara anului 70. De aceea el va rămâne în istorie ca fiind distrugătorul mărețului templu din Ierusalim. Însă nici Tit nu a dorit să-l distrugă acest templu. Distrugerea templului este o dovadă că profeția lui Dumnezeu se împlinește. Romanii erau foarte, foarte mândri de acest templu. Trebuie să știți că împărații romani plăteau în fiecare zi o anumită sumă ca să li se aducă o jertfă la templul din Ierusalim. Deci ei dădeau bani. Aduceți și pentru noi un miel. Și evreii luau bani, duceau un miel. Când a început revolta, unul din gesturile care a marcat ruperea relațiilor a fost că n-au vrut să mai aducă jertfă pentru împărat, deși împăratul plătise pentru treaba aceasta. Din motivul acesta, romanii care iubeau frumosul nu doreau să distrugă un templu care era o capodoperă de arhitectură. Și a dat ordin ca acest templu să nu fie distrus. Însă, toate situațiile, toate împrejurările au condus în așa fel că nici porunca lui Tit, nici intervenția sa și nimic din toată forța romană nu a putut să stea împotriva unei decizii divine care spunea, vi se lasă casa pustie. Așa s-a întâmplat. Aceasta este marea tragedie care s-a abătut peste Ierusalim în anul 70 după Hristos. Cu toate că rezistența iudaică a fost dârză, conflictul legat de fortăreața Antonia a precipitat desfășurarea evenimentelor. Romanii au trecut la represalii. Ierusalimul este așezat pe o stâncă
care din 3 părți este fortificată natural prin pârâul Chedron, pârâul Valea lui Hinnom și Tyropoeon Valley. Așa